Mama lui Alberto vede și probabil că și aude în timp real discuția Irinei Petrea cu adolescenții. Bun, ce recomanda să facă în afară de asta? Chiar nu pot să-mi dau seama. Poate să o înțeleagă și pe mama, dar nu prea se poate, pentru că întotdeauna face niște reguli care Dar n-are dacă rost. greșește câteodată? Măcar câteodată. Greșește și el, că toată lumea greșește până la urmă. Îmi pare foarte bine că v-am cunoscut. Tu ești cel cu piersul? Da. Aoleu, că trebuia să mă uit cu lupa ca să-l văd. În sfârșit. Da. Eu zic să te duc înapoi ca să nu-mi dea și mie vreo restricție, da? Da. Ha. Hai, bă. Irina Petrea returnează prizonierul în aceleași condiții în care era când l-a luat în custodie. Am adus, ne-a fost vorba, Da. că mă țin de cuvânt, să nu-mi scot vorbe. Coco, Da, bine te rog că au venit. I-am cunoscut pe prieteni și sunt foarte bucuroasă că i-am cunoscut. Au spus lucruri frumoase despre el, au spus lucruri frumoase și despre dumneavoastră. Mă miră. Au fost și critici, chiar prietena a vorbit cel mai frumos până la urmă. Și a zis că vă Până mi-a dat respectă. altă impresie, pentru că a fost un pic obraznic E- azi cu mine, deci a ridicat tonul. Poate a e un vrut pic să fie- defensivă. Pentru că ai poate- început și tu să țipi și aia cu sperietura cu astea? S-a speriat atât de tare încât era să mă și bată ca să scape pielea, nu? Ce-i făceam? Mă omoram? Mușcam din ea? Nu, a fost un pic în defensivă și a apărat cumva demnitatea. Ok, vreau să discutăm însă despre toate lucrurile astea față în față toată lumea și pe urmă vedem ce... Deci eu trebuie să stau față în față cu această domnișoară? Dacă nu vrei față în față cu ea, față în față cu mine, ea stă lateral, o să alegem o poziție la masă în așa fel încât să nu fie confrontațională, da? Ne vedem mâine pentru discuția E asta? super. Da? Hai. A doua zi, toate părțile implicate în acest conflict se prezintă la confruntare. Dragilor, vă mulțumesc că ați acceptat să ne vedem așa în formula aceasta și să discutăm cu argumente punctele de vedere ale fiecăruia legate de tot ceea ce vă nemulțumește în relație, legate de așteptări, legate de dorințe. Cine începe? Mama care are cele mai multe pe suflet? Deocamdată acum, de exemplu, cum se văd acum, de exemplu, prietena copilului cu mama, cu soția mea, deja... E o Deci nu am situație fost- inconfortabilă pentru Da, deci nu am fost de acord de prima dată de când mi-a spus băiatul că am întâlnit-o și am văzut-o prima oară, nu am fost de acord deloc cu ea. Am înțeles. Deci nu mi-a plăcut, pur și simplu. Ai încercat să-i spui mamei? Am încercat Să să-i o spun. prezinți așa cum este, Gabi? Da, dar nu a vrut niciodată să mă înțeleagă. A spus că nu îi convine de ea și punct. Ce nu-ți Nu-mi convine la convine ea? de ea și punct. Nu știu, nu mi-a plăcut caracterul. Am impresia că e o diferență de caracter între ei. Dar nici măcar nu mi-a zis la timp să mă cunoașteți ca să vă dați cu părerea despre mine. Domnișoară, a fost suficient doar să te văd cum stăteai cu fiul meu în parc. A fost suficient doar să te văd. Dar Deci n-a mie fost nu trebuiau, nimic- mie nu n-a fost trebuiau nimic ieșit din zile, comun. mie nu trebuiau săptămâni să te cunosc eu pe tine în profunzime. Deci pentru mine a contat părerea în momentul în care te-am văzut și a fost suficient. Da, Dar mama, poate da. nici eu nu... În ziua de astăzi este firesc. Nu mai Ce știu este cum a firesc, fost mama? acum, nu știu cât timp. Bun, dar ce este fire? Și- Să stai să o ții de gât în brațe, în văzul tuturor, Da, treceau dar nu oameni, are treceau 15 copii, ani. treceau... Nu are 15 ani, bun, sunt de acord cu voi în privința asta, dar asta nu înseamnă că poți așa să te întinzi pe băncile parcului, să te întinzi Dar pe în jos primul pe rând, pietre. nu să așa te- ne-ați găsit și în Nu, al v-am doilea găsit rând, în fund, ridicați tonul. da, deci v-am găsit în fund Și în pur al și simplu treilea de rând- piatră, ținându-vă în brațe și pupându-vă. Păi dar cum pot eu să-mi exprim iubirea față de ea? Da, poate că dacă te plimbai aveam o altă părere, poate acolo undeva, dar atâta timp cât te-am văzut prima oară în parc, apoi te-am văzut o altă dată și o altă dată, a fost suficient. Faptul că a ridicat vocea la mine, faptul că, dar ce-am făcut, doamnă, ce am făcut? Pentru mine asta a fost suficiente, Păi, pentru dar și mine tu mi-a spus mai totul ce despre ea făcusem? cu Ce aceste făcusem? cuvinte, ea a spus totul despre ea În loc să în fiți fața mea. fericită că băiatul dumneavoastră are prieteni și are... Dumneavoastră ce vreți să faceți? Să-l închideți singur într-o lume a lui, să devină un singuratic toată viața? Nu vreau să devină un Și după ce nu o să clar. mai fiți dumneavoastră, Dar ce o să consider că facă? nu este momentul. Deci Păi și dacă pe vrei să picioarele spui lui nu o să anumite... fie în stare niciodată să fie dacă dumneavoastră Dar de vă unde cunoașteți știi tu că nu o atâta? să fie el în stare? Pentru că îl țineți Îl prea cunoști mult tu sub mai barba bine de 3 luni de dumneavoastră. zile, îl cunoști tu mai bine ca Dar mine, așa- care eu sunt propria lui Așa mama. prezentați toată situația asta, chiar Nu nu o prezint înțelegeți. deloc, asta este părerea ta, iubita. Marinela, ai spus că nu e timpul. Când e timpul? Sunt nicio formă acum. Poate peste vreun an de zile să aibă o Adică când e prietenă. major.
Da, să facă 18 ani, De ce suntem să în se mai China sau- dezvolte puțin. Totuși îl văd un copil. Tata ce părere are? Când e timpul pentru o relație cu o fată? Nu mai departe am vorbit cu el și mi-a zis că s-a obișnuit cu ea, o ține la fata cu care este, eu n-am La nicio... Gabi, eu, adică. eu văd o relație frumoasă între Și e ei. normal. Și normal. La 17, alți copii o încep viața de la 16 ani. Deci îmi este foarte frică. De ce anume? De ce Punctual. anume? Îl văd în viziunea mea, nu l-am decât copilul mamei. E un copil? Așa, este un copil. Păi da, Trebuie dar să nu pot să facă... stau lângă tine toată viața. Nu stai lângă mine, omule, toată Albert. viața, că n-am să te țin necăsătorit Păi și nu, să da, nu dai dacă bun. Dar lăsați-l un pic și pe tată. Oare soacra mea când a spus ceva, de ce n-ai făcut ca ea și ai făcut ca tine? În principiu mi-am ascultat și mi-am respectat părinții. Păi când, Până uite la ce Poate acum- că am luat și o Până la un decizie punct, te rog care, frumos. de știi Uite tu ce-am până făcut. unde anume Da. sau până nu știu ce. Uite cadoul frumos care l-am avut. Avem un flăcău, ia uite, cât mine, scuipă Bun, și dacă eu am făcut o greșeală sau... sau dacă eu am greșit în viața mea, acum, deci chiar mie nu mi-ar de râs, dacă eu am greșit cu ceva, Păi eu el le- trebuie să mă moștenească pe mine, el trebuie să calce pe urmele mele, Păi să nu ia, trebuie să neapărat culeagă să te ce am moștenezi, semănat dar eu trebuie să greșeală. faci eu. Pe cuvântul meu, Deci domn, eu aici când vreau să- ajungem acasă, Da? ți-l sigilez. Luăm brățările alea, N-ar ți-l leg de strica. calorifer. Nu Vrei? ar strica. Aici, Marinela, e o exagerare, dar tu ești foarte protectivă, da? Ai vrea să pui un clopot de sticlă și să-l păzești pe Alberto de toți Da, virusii vreau să-l din lume, de toate protejez. bacteriile, de toate fetele, de toate lucrurile rele. Dar e om și trebuie să trăiască în societate printre alți oameni. De fapt, tu ești o fire anxioasă. Tu vezi totul catastrofic. Din orice e o greșeală. Până la un punct e prudență, îți pui răul înainte, dar dincolo de o limită deja dăm în altceva, dăm în anxietate, da? El are un destin, el are o viață pe care trebuie să și-o trăiască și ceea ce îți dorești tu este ca el să fie fericit. Dacă stai prea mult în calea lui, s-ar putea să nu mai ajungă să fie fericit niciodată. Este vorba de delegarea puterii de decizie, da? Îl înveți cu exercițiu decizional, îl înveți să ia decizii și să ajungă să fie pe picioarele lui. Poate să vină la tine să-și ceară un sfat, dar nu e și obligatoriu că îl va asculta. Ok. Mulțumesc tuturor și o să pornim de aici în ce avem de făcut. Vă mulțumim din suflet că ne-ați suportat. Nu e nicio problemă. Umorul tău, Coco, e absolut salvator. În orice situație, să nu-l pierzi niciodată. Să vedem dacă după confruntare s-a schimbat ceva în atitudinea Marinelei. Alberto, Da. ia vină puțin, te rog, mama. Da, Bine zi. te duci tu până la piață? Da. Cumperi cartofi și ouă. Asta e cel mai important, că vreau să fac o tortilla de patatas. Bine. Da? Hai, te rog, încalță-te. Hai că-ți dau eu banii imediat. Deci nu nici Hai nu că mai mă scriu. încalț până... Deci ai zis că Deci nu știu, 2 kg de cartofi. Deci așa, bine, așa. Și ouăle mie 15 ouă. Cât vine total? 100 cred că ți ajunge. Stai un pic, că... am aici. Deci ok. mai mulți bani să-mi iau și eu ceva dulce, te rog frumos. Cu dulciurile, mama a discutat direct cu mine. Cu dulciurile mergem noi la cumpărături și cumpărăm. Păi bine, Cine dar știe poate ce? e mai scump. De unde știi tu că face chiar 100 de mii fix? Poate Lasă, face mama, că mie mi-au 110. ajuns și 100 și mai puțin de 100 și toate. Hai, te rog frumos. Dă ia și pune. mie mai mult bani, Nu te am rog mai mult frumos. și nu pot mai mult. Alberto nu renunță atât de ușor, mai ales că mama nu e singura sursă de bani. Tata, m-a trimis mama la piață și nu vrea să-mi dea mai mulți bani. Mi-a dat 100 de mii și a zis că mi-ajunge. Vreau și eu să-mi iau ceva dulce. Ia să te văd acum. Scoteai repede din buzunar? Nu, bine. Dar nu are nevoie de bani, a dat să cumpere doar ouă și cartofi. Pentru ce trebuie mai mult? Sincer. Doar astăzi, Alberto. Dar uite. poate De ce face doar mai astăzi? mult Dar de ce doar astăzi, cumpărăturile. domnule, dacă tu ai bani la tine doar pentru... Da, poate face mai mult cumpărăturile, Dar nu știi tu vreau. cât fac? Atât face, Poate îmi pune femeia de la piață 2-3 cartofi în plus. cumperi 8, nicio problemă. Haide, Nu mai- mă, mama. Alberto, mamă, De ce ai nu mai venit mă la insista. mine cu gura Deci mare nu că mai tata vrea insista. bani? Vene așa încet și îți dădea tata. Deci nu mai De ce insista, ai te rog venit tu frumos. să audă ea? Uite, altă dată mă feresc de tine, ca să știi. Dar nu trebuie să te ferești de mine, tu nu trebuie să fii de acord cu el la toate alea. Măi, omule, de câte ori tu vrei să vorbim lucrul ăsta? Dar vrea să-și cumpere Deci mă, dragă, nu, dar ceva, nu dar are nu ce se să- facă, ne aude iar vecinii, iar ne Deci bate cumpără țeava. decât Mamă, cartofi tata. și ouă. Hai, mă, tata. Vrei vino și... Nu. Haide, Nu, vă nu. rog frumos, Alberto, uite, nu, eu gata, îi deja făceam. deci în momentul în care a primit banii în mână, Vă m-am lasă, enervat. mă. Din fericire, nervii Marinelei sunt amânați din nou de sosirea Irinei Petrea. Bate Vezi la că bate ușă. la ușă. Bună Da, ziua! deci
mama cu... Deci nu, uite, stai că tot aveți Vreau să-i povestesc eu. Nu, lasă că-i povestesc eu, te rog frumos. Da, să-i spui numai Te rog frumos, variantele dai drumul tale. la Mai piață varianta unde- mea. Hai, Tu dai drumul lasă-mă. la piață unde te antrenezi. Te rog Te rog foarte frumos. frumos. Alberto, dai drumul la piață, ți-am zis. Te Nu rog vrem să frumos. facem aici un Dai film, drumul la da? piață, hai. Văd ce mă disperă femeia asta. Deci, trebuia să meargă până la piață să cumpere câteva kilograme de cartofi și 10 ouă. I-am dat 100.000 pentru că știu bine că îi Luați loc, vă ajunge. rog. Asta e Și prețul. a vrut mai mult decât atât. Zice, tată, zice, mai dă și mie, zice, un pic, ce că i-am cerut lui mama și nu mi-a dat decât fix. Și bineînțeles că i-am dat, nu? Că e A copilul trebuit meu, să-i mai ce- dea nu? 5 lei. Deci tot în prezența lui, vedeți? Tot, măcar putea să vină el deoparte și să-mi spună mie, îi mai dau acolo 1 leu. Deci pe mine mă deranjează în prezența lui când se întâmplă Dar oare tu totul. n-ai fost lângă mine când în prezența când i-am dat banii? Vedeți dumneavoastră acum, când Nu eu sunteți spun de hau, acord, când el de zice fapt. bau, Da. unul trage Deci ceau, vezi? unul trage... Exact. Bun, și Și- atunci nu ne înțelegem că nu mai știe nici copilul ce să facă. Exact, e Și dezorientat atunci și joacă joacă. la două capete. Da. Ce e foarte adevărat e că un copil la vârsta asta trebuie să învețe măcar treptat să-și administreze banii. E adevărat că poți să ai ceva cu dulciurile pentru că se teamă să nu mai pună încă niște kilograme în plus. Dar, pe de altă parte, nici nu poți să-l împiedici să o facă. Da? Ideea e următoarea, că ar trebui să aibă o sumă fixă pe care o agreați voi între voi, pe care să o dați fie săptămânal, fie lunar. Și din suma aceea fixă, el să-și ia ce vrea sau să-și păstreze, să-și cumpere ce dorește, să-și administreze cum vrea el. Dar în afară de suma aceea, ca bani de buzunar, nu-i mai dați nimic. 500, cam așa. E un pic cam puțin, are 17 ani. Dar dacă nu puteți mai mult, sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Deci mă gândeam undeva între 500 și 1 milion pe El lună. poate să-și Atât. îl cheltuie într-o singură zi. Pe mine, mie nu-mi pasă. Nu, exact, să nu-ți pese. Exact. I-a cheltuit într-o singură zi învățătură de minte, fiule. Nici să nu fie prea mult că îl învățați cheltuitor și nu e bine. Nici asta nu e bine. Deci să nu cădem nici într-o Ai venit? extremă, nici într-alta. Ah, mă bucur. Hai, dă-le la mine, te rog frumos. Ai luat? Da. Bravo, mulțumesc. Și asta? Ce ți-ai luat? Eu nu știu ceva. Arată ce-a luat, spune, Exact, spune exact. ce-a Nu luat. știu ceva, tu ce ai, mama, dar toți prietenii mei în fața blocului, toți prietenii mei Dar de fiecare mănâncă dată și eu faci la n-am fel. voie. Aveai nevoie de astea? Astea le cumpăram și noi, știi bine că noi facem Da, dar dacă cumpărături. am și eu o poftă Cumpăram. și tu nu ești cu mine, ce fac? Aștept să vii tu să mănânc? Dar ți-am spus cu mâncarea, mamă. Deci eu nu sunt foarte nemulțumită, pentru că el e plinuț, e dobolan, e... Aici ai dreptate Așa, mare. și am deci zis nu mai pot să puțin, zic mai puține pofte, că pofta îl îngrașă. Și eu poate am multe pofte, dar le mai las încolo de pofte. Păi și ce vrei să fac acum? Sport. Dar asta e o altă discuție. Au stabilit așa părinții tăi că ceea ce ai nevoie în termen de haine, da, îmbrăcăminte, încălțăminte, eu știu, să mergi undeva, să mergi la un medic, asta nu se pune la socoteală. O să primești o sumă lunară, deci o primești odată, într-o singură tranșă, pe toată luna, Da. care sunt numai banii de buzunar. Dar suma nu e foarte mare. Este de 600.000 de lei pe lună. Păi și cum mi-ajung, măi, mamă, banii ăștia mie? Mai Păi mult gândește-te permit de și unde mai să mult vrei nu am. tu să-ți dau eu ție mai Nu mult. pot. Cel puțin pentru moment. Asta în condițiile în care ai un credit pe telefon, asta în condițiile în care pentru haine, da? Când consideră că e nevoie, îți cumpără, da? Și de mâncare, de restul nu trebuie să-ți mai faci tu griji. Ăștia sunt numai banii tăi de buzunar. Cum se Pentru, uite, administrează, așa e. ceva, pentru sucuri, pentru ce-ți place Nu te ție interesează afară pe și tine, pentru... nu-i treaba ta, Nu singură zi, în cea de prima, a doua, într-o săptămână, e problema ta, te privește, ai terminat, nu mai vii să spui, auzi, dă-mi pentru luna aia la altă astăzi. Când dai mai puțin sau nu. Sau nu. Deci nu facem chestii de-astea. Irina Petrea propune începerea responsabilizării lui Alberto. Un prim pas ar fi acela de a îl lăsa responsabil cu prânzul familiei. Alberto, Da? hai un pic, te rog. Ia stai aici, vină încoace înapoi, hai să vedem ce spune. Ia uite ce ne-am gândit noi, Alberto, aici. Mama vrea să facă ea tortilla de patatas, așa. Am zis că, tata a zis că vrea el și am zis că eu vreau tu. Chiar îmi doream să gătesc. Vai, îți doreai să și gătești acum. Mă, uite că e să Păi așa tot îți doreai tu, fată. Da, tot îmi doream eu
față. Nu, da, Ca să vezi ce bine să pricepe și un băiat. Să-i demonstrez că știe să curețe cartofi Da, și dar că nu atunci știe mai am și o binele. condiție. Să fiu și o de față. Bine, stai la masă tu, dar nu-i zici ce faci, ce cu tare. Nu, de în primul rând mă uit Ne la lași asta, pe că noi dacă vă înapoi. văd în regulă, Eu ok, singur. mă retrag eu singură. Promisiunea Marinelei de a nu face comentarii inutile a fost ea însă și inutilă. Ia uite cât aprindă de mare pentru 2 cartofi, 3, 4 cât curățăm. N-are nimic, De lasă ce pe e bună. atât de mare? Așa. Mari, Stai puțin că sparg ouăle astea. mai încoace. Te rog frumos să ne lași, da? Că mine. Stai să-ți scoată tata ulei, da? Nu te grăbi, Vezi, că dragă, că le spargi. deja s-a făcut Mamă. omletă un pic. Vai. Hai, lasă, vai, fata din tramvai, potolește mai zăpăgi, vai. Da. Da, nu, nu mai puțin, ia stai, nu mai puțin, ia să văd și eu cum le fii atent, wow, în ce stil le-a adus de la piață. Stai să-ți dea tata cuțit, da? Da. Hai grijă, boss. Stai să, în primul rând, eu v-am învățat, în primul rând, eliberați-vă locul, să aveți loc să vă mișcați aici. Cum te miști tu peste cârpele Băi, alea? acum are emoții, da? Te rog frumos să-l lași în Lasă brațe. că-l intimidezi, așa e. Acum îl intimidezi. Vezi să nu stai degetele. Mi-e frică să nu se taie. Și dacă stai, își taie degetul ce? Da, măi, mama, dar vezi, uite că nu mă tai la deget și tata tot timpul mă înțelege când vorbesc cu el. Dar dacă tu te tai la deget, Doamne ferește, răspunde tactul sau eu sunt aia care vin repede Nu cu atâta? răspundeți niciuna, o fac pe pielea mea. Dar nu vreau să se întâmple lucrul ăsta, Da, uite, ai Alberto. auzit? O face pe firea lui, să pansează singur. Bine, hai, mi-ai demonstrat că știi să cureți un cartof. Mai dă mie atunci să te mai ajut eu un pic. Nu, mersi. Nu mai Am e zis doi. că o prepar eu, da? Eu cu el, da? Te Să-i las, arăt dragă, că nu copilului, fac da? nimic. Păi Te las, nu, nu Alberto. mai. Și lasă-ne aici singur. Nu pot să plec în casă, Treci vreau tu, și să Alberto, văd în cum vă locul meu, da? folosiți. Te uiți la mine cu fața la mine, da? În prima și prima dată se spăl cartofii, da? Da. Vezi cum fac eu și după aia faci tu, da? Uite, vezi, da? Cuțitul ții întotdeauna de aici. Uite, și îl tai subțire, da? Ia hai să-i lăsăm noi pe ei, că se descurcă bine și să discutăm noi altceva în sufragerie. Hai. Nu putem să discutăm. Nu, că îi încurcăm. Ia hai. În sfârșit. Pe Marinela nu o încântă deloc ideea de a-i lăsa pe bărbați singuri în bucătărie, dar până la urmă acceptă ideea Irinei Petrea. Te temi de absolut orice. Mi-e tare Și teamă. veșnic ai o viziune dintre asta așa catastrofală. Întotdeauna se întâmplă ceva groaznic de rău. De fapt, trebuie să lucrezi nu atât cu el, cât cu tine însăți. Da? Cu temerile astea ale tale, cu fricile astea ale tale. Ești supraprotectivă, ești mama cloșca cloștilor. Și uite, ți-am adus aici ceva, chiar ți-am și scris ca să rămână și să înveți și să te obișnuiești cu spaimele tale și să trăiești cu ele, să ți le stăpânești ca să poți să-l ajuți pe el. Și aici ți-am scris să înveți, e ca o mantră. Dacă lucrurile nu se întâmplă așa cum ți-ai dorit, asta nu înseamnă că este o catastrofă. Nu este cel mai rău lucru care ți se poate întâmpla, ci doar un lucru neplăcut. Întotdeauna când ți-e frică de ceva, spune, de ce mi-e frică? Nu frică la modul general, frică, mi-e frică să. Nu, foarte clar de ceva. Și pe urmă puneți următorul lucru, planul B de fugă. Și dacă se întâmplă lucrul acela, eu ce voi face? 2. Te gândești întotdeauna la un lucru care poate fi încă și mai rău de atât. Ești perfecționistă. Ai vrea ca totul să fie minunat. Sigur că am vrea ca Alberto să facă nu știu ce și nu știu cum. Până la urmă face cum poate el. Unde poți să ți le așezi ca să treci în fiecare zi pe lângă ele și să-ți aduci aminte? Păi, pe oglindă. Pe oglindă. Pe oglindă Ok. trec și de 3 ori Pe pe lângă zi. oglindă. În Bun, regulă. și dacă eu citesc astea, mă și liniștesc? Da, te și liniștești. Dacă simți că ești mult prea îngrijorată și nu poți, altfel, poți să vorbești cu altcineva. Înțelegi? Despre frica ta sau să faci ceva care să te țină preocupată. Și ți-am mai adus aici, uite, câteva enunțuri pe care tu trebuie să le ții și să le citești din când în când. Întotdeauna se întâmplă lucruri neplăcute în viață, dar nu poți să le previi pe toate. Nu, am crezut că pot așa să fiu în umbra lui și de acolo să-l dirigez. Ia-o mai spre stânga, fă un pic dreapta. Poți să-l îndrumi, nu să-l controlezi într-una. Hai să vedem ce fac băieții. Am înțeles. Da, chiar. E poftă. Bărbații au făcut treabă bună și toată lumea este încântată de masă, chiar și Marinela. Am terminat de mâncat? Eu am terminat. Am terminat, da? Ne pregătim pentru un joc. Acum, Da. în loc de desert, tata spunea că imiți, că te obicei la imitat. Da? Vreau să jucăm jocul ăsta. Vreau să-l văd că imită un personaj. Da. Pe urmă vreau Coco să imite pe cineva, pe cine vrea el. Eu pot să o imit pe mama. Adică pe soția mea.
Jocul ar putea fi chiar interesant. Să vedem ce reacție va avea Marinela. Alberto, ce-i cu muzica asta tare, mamă? Dar chiar nu mai poți, nu mai muzică, nu mai muzică, nu mai fete. Chiar mă disperi. Da. O să-ți arunc toate CD-urile astea la gunoi că mai disperată. Toată ziua numai calculator. Ziua calculator, dimineața calculator, seara calculator. Nu mai pot, mă disperi. Așa face, deci așa face pur și simplu și mă disperă și pe mine, mă irită la cerebel, chiar nu o mai suport. Sunt momente în care vine să o fac pachet. Aceea când o fac, ies afară frumos că mersul e drăguț, o las să calmeze și după aia efectiv că îi fac în ambiție. Hai băiatul meu la piață. Și nu mai ajung la piață, ajung nu mai știu unde. Da. Dar ajunge. Și când venim, unde ați fost? Vai, mă disperați! Nu mai pot, mă iau cu mâinile de păr. Am să mor într-o bună zi, ceea ce eu nu am noroc. Da. Și să vă mai spun ceva. Cum merge mama pe stradă și se întâlnește cu cineva, mii de pupici! Din punctul de vedere al lui Alberto, jocul ar putea continua la nesfârșit, dar mama se plictisește mai repede și îl întrerupe. Puțin mai târziu, băiatul primește un telefon de la Gabriela. Da, iubi. Bună, ce faci? Uite, sunt pe aici, acasă. Păi te-am sunat că nu ne-am mai auzit de mult și... N-am putut, ști că sunt cu mama asta. Poți să vin seara asta să ieșim cu toții? Băi, nu știu, să vedem, încerc tot posibil, încerc să-i cer voie, nu știu. Bine, vezi tu cum vorbești cu ea, că poate te lasă și pe tine, că am vorbit și cu prietenii și vor să ieșim cu toții și nu pot să ies doar eu. Bine, hai că o să vorbesc cu ea. Ce faci? Da, Nu, n-ai convins. vorbesc la telefon. Cu cine vorbești la telefon? Cu Gabi. Măi, copilule, eu ți-am spus că cu fata asta tu nu ai ce să discuți la telefon. Eu ți-am Măi, spus dar destul de clar că telefonul nu-ți să mă permis lași. sub nicio formă să vorbești cu ea la telefon. Închidem telefonul. Nu, îl pot Copilule, închide. deci nu mă scoate Deci din nu-l nimic. poți închide, Te rog pur și frumos să simplu, am închizi. ceva important de Deci discutat eu te rog și frumos să apoi închizi gata. telefonul. Închidem telefonul acum. Te rog frumos să mă lași. Deci am spus să închizi telefonul, oricum Dacă ai vrei fost să audă. pedepsit, n-aveai voie cu telefon, n-aveai voie sub nicio formă la calculator, n-aveai voie la nimic. Am vrut să o aduc acasă și n-am putut de gura ta, pentru că tot timpul așa faci. Bun, Și de ce nu fata mi-ai m-a spus mie invitat la înainte ea. acum? Deci asta, Pentru de ce că nu mi-ai n-am spus știut, mie? eu pur și simplu stăteam și mi-a Bun, sunat de ce telefonul. totuși n-ai venit la mine să zici, măi mamă, mă, totuși înțelege-mă, crede-mă, poate că călcam pe inimă. De ce n-ai venit la mine să-mi spui? Că n-am știut că mă sună. Uite, pentru prima oară, poate după atâta timp, când accept de data asta să vină, să stau și eu de vorbă cu ea 5 minute. Deci stai de vorbă să o bagi în cors. Nu Cam cred așa că voi ceva. face asta. Bun, dăm telefonul să o sun, te rog frumos. Alberto o sună pe Gabriela, care, deși e mirată de invitație, promite să vină. Între timp, Irina Petrea o scoate pe Marinela la niște cumpărături. Nu mică e mirarea mamei jandarm când află că psihopedagogul nostru îi propune să cumpere prezervative pentru Alberto. Culmea e că, după consternarea și protestele de rigoare, acceptă propunerea, probabil pentru că își aduce aminte de propria tinerețe și de neștiința care a făcut-o să rămână însărcinată tot pe la 17-18 ani. Bună, ce faceți, fetelor? Ați venit? Am fost la cumpărături, da. Da. Uite ce am luat. Oh, e super. Este ceea ce-ți doreai. Da, să fie întotdeauna protejat, să aibă grijă de el, să nu Foarte bine. dăm de necazuri. Mai Ar bine fi și bine. nici ea. Eu zic să nu îi le dai așa pur și simplu, că gestul poate să fie mai subtil. O să înțeleagă el mai mult din asta. Nu știu, într-un lucru al lui, într-un buzunar de haine, într ceva. Cam așa. Poate zice că e un pachet de gume. Da, Toate bani acolo. Da, nu-i luăm, nu-i dăm câte unul. Am uitat să spun, vezi că e în dormitor la el, e cu fata, a venit pe la el. Cred că asta a fost lucrul cel mai greu pe care l-ai făcut. Dacă îi spuneam Când a venit? ce vreau să fac, cred că nu venea. Da, n-a venit mult, are vreo câteva minute. Măduța mi-au rămas bun și de la ei că vă las. Tu, cu temerile tale, cu îngrijorările tale, facem exercițiile de care am vorbit, da? Cu umorul și cu telefoanele de prevenire, da? Îi putem sări în Da, ajutor. asta altă, chiar, într-adevăr, o să facem lucrul ăsta. Așa, mai lasă băiatul și cu tata să iasă ca între băieți,
că ce învață un băiat de la Dar chiar tatăl nu pot lui... să merg, chiar dacă nu le mai zic nimic, nu pot să Nu, merg. poți să mergi și tu cu ei, normal, dar mai lasă-i și pe ei, doar pe ei. Bun, mă duc până la el și pe urmă, Merg și eu. pe urmă chiar plec. Ar fi cazul să rămâi cu mine aici. Marinela își reprimă cu greu tentația de a merge cu Irina Petrea în camera băiatului. Intră! Până... Scuze, nu vreau să vă deranjez, dar o să plec. Vreau să-ți dau ție ceva. Alberto, mă ascult sau te joci cu telefonul? Nu, gata. Te-am lăsat aici o mantră și pentru tine. Da? Un lucru pe care trebuie să ți-l repeți, pentru că e un adevăr. Despre tine și despre fiecare om în parte. Dacă lucrurile nu se întâmplă așa cum ți-ai dorit, nu înseamnă că ești fără valoare ca om, ci doar ai avut un comportament mai puțin performant care probabil poate fi îmbunătățit. Da. Ori de câte ori părinții îți reproșează ceva, chiar dacă te doare, gândește-te că de fapt mesajul lor este acesta. Doar că n-au avut răbdarea sau poate au uitat sau poate au fost prea supărați ca să-l formuleze în maniera asta. Da. Da? Ți-l las, poți să-ți pui mesajul ăsta unde dorești. Da, o să-l acum pun mai aici. târziu, unde O să-l pun aici, deocamdată. să-l vezi. Da. Mă bucur că v-am cunoscut. Și noi vă cunoaștem. Pare bine. Lucrăm. E greu să fii noră, fii tare. Mă bucur foarte mult și aveți grijă de voi. Da. Mulțumim. La revedere. La Ciao. revedere. Alberto și Gabriela rămân cu speranța că de acum încolo le va fi mai ușor să fie împreună. Dragilor, gata. Foarte bine. Mi-a părut I-am bine lăsat de- și lui ceva să țină minte și sper să ne aducem aminte Vă mulțumim. de tot ce am discutat. De drăguță. V-am pupat. Numai Cele bine. bune. Asemenea. O zi La bună. revedere. La Să rămână. revedere, mii de pupici. Liniștea din această familie este în întregime la îndemâna Marinelei. Dacă va reuși să își depășească temerile și să aibă o atitudine mai relaxată, toate dificultățile vor dispărea, pentru că, în definitiv, Alberto nu este un copil problemă.